A doua generație GTC, cea pe care o vezi în imagini, impresionează din nou printr-o prezență de netrecut cu vederea. Are un design sofisticat, dar curat, e bine proporționată și se conduce la fel de bine precum arată. Totuși, lui GTC Astra încă îi lipsesc câteva elemente care să o facă o mașină perfectă, cum ar fi transmisiile și motorizările. De la primul contact vizual știi că ai în față un Opel, știi că te uiți la o Astra, dar GTC are în comun cu variantele cu 5 uși și break doar 3 elemente vizuale: mânerele ușilor, oglinzile retrovizoare și antena. Atât. Farurile și stopurile sunt diferite, capota, parbrizul, tot. Interiorul este preluat însă integral de la celelalte modele din familia Astra. Diferența este făcută de tapiserii și o nouă culoare pentru planșa de bord, care nu se regăsește pe mașina din imagini. Investițiile făcute de Opel în creșterea calității percepute se văd. Materialele sunt foarte plăcute la atingere și nu îți lasă impresia unei mașini compacte ieftine. De când cu Insignia, Opel nu mai este mașina săracilor din Germania și a clasei de mijloc din România. GTC este cel mai bun exemplu că Opel a întinerit. Are mașini cu un design spectaculos și cu tehnologii de top. Spre exemplu, mașina din test are suspensii cu amortizoare controlate electronic. Opțiunea FlexRide costă aproape 800 euro, însă prin intermediul butoanelor Tour și Sport poți avea parte de experiențe de condus contrastante. Dualitatea comportamentului rutier în funcție de ce alegi, Tour sau Sport, face parte din farmecul special al acestui model. Iluminarea ambientală este mai sofisticată decât la orice alt model concurent, cu LED-uri roșii în jurul schimbătorului și în fețele de uși. Și tehnologia AFL pentru faruri e de top. Cu acest design dramatic și tehnologiile opționale FlexRide și AFL te poți bucura de o mașină pe care o simți agilă, adaptabilă și mai ales sigură. E o plăcere să o conduci în oraș și pe drumuri de munte. GTC Astra are pe toate variantele de motorizare o suspensie față complet nouă, denumită Hyperstrat. Este preluată de la modelul de înaltă performanță Insignia OPC. Acest tip de articulație permite roților din față să pună mai bine puterea la pământ, iar în cazul unor accelerări violente, mașina nu mai are tendința să-ți fure volanul din mână. Așa zisul torque steering, din cauza căruia manevrabilitatea mașinilor Opel a avut mereu de suferit, este mult redus, aproape eliminat. Odată apăsat butonul Sport, suspensiile se întăresc și pedala de accelerație devine mai sensibilă la apăsare, astfel că mișcările fine din volan și din piciorul drept se traduc într-un răspuns ceva mai incisiv al mașinii. Din păcate, motorul și transmisia nu sunt la înălțimea așteptărilor. Motorul de pe mașina din test este de 1,6 litri turbo pe benzină, de 180 de cai, cuplat la o transmisie manuală cu 6 viteze. Astfel echipată, GTC Astra atinge suta în 8,3 secunde. De la o mașină atât de arătoasă te aștepți să sune bine, însă motorul și eșapamentul nu îți comunică nicio secundă că ai 180 de cai sub capotă. Se aude ca un motor de 1,6 litri obișnuit. Deși Opel a rezolvat o mare parte dintre problemele de timonerie ale cutiilor de viteze, este încă sub ce oferă Renault și Volkswagen. Schimbările de trepte nu se fac perfect, ci un pic nefiresc și greoi. Senzația că se putea mai bine este alimentată și de poziționarea prea în spate și prea jos a schimbătorului. Nu vine foarte la îndemână. Opel GTC Astra are un preț de pornire de 17.555 euro cu TVA, iar o variantă ca cea din test costă puțin peste 24.000 de euro cu TVA. Astfel, GTC Astra e o propunere apetisantă, dar perfectibilă.